Totul pentru bani. Îmi dai ceva, îți dau ceva. Totul pentru bani. A claxonat o mașină beton, se grăbește popușa, îi se aud tocurile, se deschide ușa. Vorbește ceva, se apleacă să urce în mașină, după care dispare ușor, se pierde în limuzină. 17 ani, te plimbai pe role seara, toți se uitau mirați la cum te dezbracă vara. Că erai tot ce ești acum, doar că puțin mai mică, fără pic de experiență, dar și fără pic de frică. Cea mai tare din zonă, cea mai tare din liceu, cea mai tare din oraș, te vezi într-un meleu. Să te ajute Dumnezeu să ajungi ce vrei tu, deși până acum nimeni n-a putut să spună nu. Personalitatea ta te-a scăpat de greu, pentru că ce-i frumos îi place și lui Dumnezeu. Unii ar da oricât ca să stea cu tine o seară, îți văd trupul prin hainele scurte de vară, ieșiri prin oraș, bârfe, tot felul la petreceri la care se aduna tot cartelul. Mai târziu urma să-ți faci loc printre artiste cu poze cool pentru cele mai tari reviste. Mersul tău e unii nu te înțeleg, se uită la tine când te dai jos din toale, că părinții tăi nu prea au avut. Tu de unde ai, unde stai și cum produci atâți parai? Vagabontă mică, vagabontă mare, ușor, ușor te îndrezi spre vagabonta cea mai tare. Lady, stai chill, ei vor ceva serios, le-ai dat tot ce le-a trebuit și ai întors pe dos. Totul pentru bani. Îmi dai ceva.